Servus voi! Cum se spune pe la români, cine se scoală de dimineață, departe ajunge. Unde crezi că am ajuns astăzi într-o zi de noiembrie? Mă sună prietenul Nelu și zice, hai să mergem la munte. Dimineața la 6 te iau și poate băgăm un traseu de creastă. Și numai bine, dragii mei, la 7 ne-am dat jos din mașină și am pornit spre Moldoveanu. La 7 dimineața, cine n-are somn? Câinele Nelu. Am mers o bucată prin pădure, a fost ok. Valea Viștii Mare, 7 ore. Să-i dăm bici. Un fel de echipare complex, că e închis la circulația publică. Cu 20 minute până aici, de la mașină și da. 9 km orașul Victoria, 6 ore 30 de minute. De unde începe cărarea. După 2 ore ajungem la refugiu. Deci am lăsat mașina undeva pe Valea Viștișoarei. Am mers 20 de minute, după care am început să urcăm. Nu-i nimeni. 4 ore jumate până la Moldoveanu, prin Portița Viștei. Refugiu alpin, izvorul Viștii, 1550 de metri. Roată. Mai sunt și niște băieți de băieți, uite, nu și-au mai dus gunoaiele. Vedem destinația. După 2 ore și un pic, 2 ore și un sfert, am ieșit la panoramă. Deci ce aliații avem. Ui jos, e ceață de numă. Și noi acum urcăm. Se vede acolo în spate vârful Viștea, pe care ajungem. Vârf intermediar până la Moldoveanu. Să sperăm că ajungem cu bine. După aia am ieșit într-un platou, așa un Transfăgărășan mai mic și mai virgin. Cum ar arăta Bâlea dacă n-ar fi aranjat? Ui așa, cam ca Valea Viștii. Am parcurs Valea. Uite ce ceață jos, ioi. Super fain, vizibilitate. Dar s-a cam gata distracția. Că începem urcarea în creastă. Până aici am urcat 1000 de metri. De la 800 suntem la 1800. Am crezut că sunt cei mai nebuni care urcăm în noiembrie la munte, dar noi urcăm și o familie cu coborât, a dormit acolo sus, ca să prindă răsăritul pe Moldoveanu. Mai nebun ca noi. Am ajuns la 2000 de metri. Acum nu se vede că e foarte departe, dar sus în creasă sunt 2 capre negre. Stau acolo și ne urmăresc. Am trecut de 2200 de metri. Vârful Viștea este aici în spate, uite la. Acolo e vârful. După ăsta e Moldoveanu. Mai avem de urcat cam 100 ceva de metri până în creasă, așa-i Nelu? Ultima bucată aici. Dăm în creastă. Se vede orașul Victoria. Am ajuns la o porțiune mai omenească. Mergem un pic drept. Și aici e Viștea. Asta va fi primul pe care urcăm. Am ajuns și la zăpadă. Uite cum se vede vârful Viștea. Hai lume, cine așteaptă. Gata, părăsim Valea și intrăm aici, în zona de creastă. Ne așteaptă vârful, da? Întâi o pauză de sandwich. Că am ajuns în creastă. Uite și lacul. Uai, superb. Superbă zi. Uite unde adună românul gunoaiele.
Să vedem mai care. Vine o bere omul. După aproape 5 ore prin Valea Viștei am ajuns în creastă și am urcat 1500 de metri până aici. Și aici aproape ne luăm premiu. Cabana Podragu, 4 ore jumate. Vârful Viștea, o oră, Moldovean o oră jumate. Și refugiul Viștea 10 minute. Uite refugiul acolo. Am mai urcat o bucată. Aici deasupra ne așteaptă Viștea. Cora, ești ok? Mei, ești ok? Cade aia, ia uite. Răzbim și ultima urcare. Urcarea spre Viștea. Ei, lume. Ceau, Nelu. Ai ajuns de mult? Am făcut-o și pe asta. Prima. Viștea Mare. 2527. O calcavar. Cine ar fi crezut că în noiembrie ajung în Făgăraș? Și unde? Uite, deocamdată spre Viștea Mare. Și în spate ne așteaptă dușmanul cel mare. 2527. Aici împreună cu Nelu și cu fetele lui. Plăcut, nu-i rece, 0 grade, dar dacă mergi e ok. Și acum ultima etapă până la Moldoveanu. Uite-l pe Moldoveanu acolo. Ne așteaptă maestos, dar până acolo trebuie să trecem țigănia asta. Ia uitați! Într-o zi de noiembrie am ajuns la Moldoveanu. 2544 de metri. România la înălțime. Să mai reușim. Doamne ajută-ne! Nu, vârful 1 și vârful 3 astăzi. Deci ca și statistică, 6 ore și 20 de minute am făcut de jos, de unde am lăsat mașina și până aici la vârf. 6 ore jumate, de-am ne-am oprit, de-am mâncat, ne-am oprit pe Viștea Mare, ne-am filmat și aici. Este ora 2 și 5 și trebuie să mergem înapoi. Sper că cu 6 ore ar veni 8, să facem numai 4 ore, să vedem. Ne întoarcem înapoi pe Viștea Mare. Acum se vede frumos în spate.
Poate vă întrebați câți nebuni am văzut astăzi pe munte. Când am urcat pe la 10, așa, ne-am întâlnit cu o familie din Brașov. Ei au dormit la refugiu aici la Viștea și azi dimineața au văzut vârful moldoveanul la răsărit, afară de aia doi care coborau la ora 10, după ce au văzut moldoveanul la răsărit. Nu mai fost nimeni. Nimeni. Cam atâția nebuni au fost pe munte astăzi. Hai, cine ce mânca până jos. Am terminat toată Valea Viștei, adică ce-a fost așa, peisaj super fain. Și acum intrăm în pădure și mai avem cam 5 km jumate până la mașină. O să mergem un pic așa pe Twilight Zone și un pic o să mergem pe beznă, da, avem lanterne. La revedere, Valea Viștei. Ultima bucată este 5 și jumătate și ne-a prins noaptea. Și mai avem cam 40 de minute până la mașină. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, dați-mi și mie un like, dați un comentariu, să crească și mie ratingul pe YouTube. Și nu uitați să vă abonați, să următați următoarele postări. În zile minunate și Doamne ajută-vă! Ciao! Pa!